Legat de disciplina ta, calisthenics, ce obiective ai pe viitor? Cum ziceam, calisthenics l-am început în ideea de a menține corpul sănătos. Totodată m-am gândit și la schimbarea carierei. Eu în prezent sunt software tester. Cumva nu am simțit că e locul meu la birou și aș vrea să fac o schimbare în sensul ăsta. Posibil să devin antrenor personal peste niște ani pe disciplina calisthenics. Calisthenics se organizează concursuri? Ce concursuri sunt? Dacă se organizează asta? Știu că se organizează concursuri de street workout, însă nu știu să vă dau foarte multe detalii pentru că eu nu am participat și din păcate nici nu cred că am de gând. Nu știu, încă necesită ceva mai multă performanță, ceva mai multă implicare pe parte de program de antrenament și, cum ziceam, eu sunt un om obișnuit, am un job full-time, nu am timp să mă antrenez chiar atât de intens. De multe ori nu am timp nici să mănânc foarte potrivit pentru antrenament. De asta, de multe ori, evoluția e mai înceată decât ar putea să fie. Care crezi tu și consider că sunt beneficiile disciplinei? Motivul pentru care am început eu asta este pentru că nu e artificial. Ne crescându-ți mușchii cu ajutorul unor greutăți, ci cu greutatea corpului, de a ieși, spune, antrenament funcțional. Te va ajuta să funcționezi mai bine ca structură umană. Din punct de vedere fizic, e mai de durată. Pe de altă parte, nici nu crești foarte mult în masa musculară, adică nu te deformează. Ok, nu zic că cei care fac sală sunt deformați, Doamne ferește. Dar, de exemplu, am întâlnit multe femei care se tem să meargă la sală pentru că vor ajunge mari. Într-adevăr, dacă te antrenești cu greutăți, vei fi mai mare decât dacă te-ai antrena în calisthenics, de exemplu, care mai mult tonifică decât crește masă musculară. Dezvoltă corpul mai armonios. Exact, asta aș crede. Din punctul meu de vedere, te ajută și pe parte de articulații și tendoane. Le întărește mai sănătos decât dacă ai folosit greutăți. Stretching-ul la fel, flexibilitatea te ajută te ajută să-ți decontractezi mușchii, că în urma oricăror exerciții fizice intense, mușchii se contractează și apar dureri. Nu mai pot fi folosit la capacitate maximă, iar în calisthenics se încurajează foarte mult și stretching-ul și mobilitatea. Cărei categorii de public se adresează disciplina calisthenics? Când am început canalul în calisthenics, aveam 29 de ani, aproape 30. Mulțumesc! Deci nu de mult. Și prin asta vreau să spun că am început la o vârstă la care mulți poate ar crede că e târziu să te apuci de un sport, că nu e potrivit lor. După părerea mea, calisthenics se adresează oricărei vârste. Atâta timp cât începi cu niște exerciții potrivite nivelului tău, inclusiv oricine o ia de la zero, există exerciții ușoare pentru persoane neantrenate și poți începe și la 50 de ani și la 60 de ani. Deci, din punctul meu de vedere, se adresează oricărui om, atât bărbat cât și femeie și de orice vârstă. Ce părere ai de celelalte discipline, de la muscle maker și de colegii care le practică? Mi-e foarte greu să răspund la întrebarea asta pentru că nu le știu pe toate. Am văzut kettlebell, am văzut scandalberg, am văzut kickboxing. Da. Nu mai știu care mai sunt, însă după părerea mea, muscle maker face o treabă super, că îmbină atâtea sporturi. Adică cred că una din problemele noastre în societate, faptul că există atât de
din punctul meu de vedere, sunt puțini oameni care fac sport. Toată lumea ar trebui să facă sport. Adică nu e niciun motiv pentru care n-ar trebui să faci sport. În afară de oameni care, într-adevăr, chiar nu pot să facă o activitate fizică ceva mai intensă, ceea ce s-ar numi sport, restul nu au nicio scuză și e păcat pentru că, cum bine știm, în timpul sportului se secretă o grămadă de serotonină, dopamină și așa mai departe și te endorfinele astea te ajută să te simți mai bine. Deci, după părerea mea, faptul că Muscle Maker combina atâtea sporturi e și o dovadă că ai de unde alege. Adică oamenii ar putea să vadă despre ce e vorba și ar putea să încerce lucruri la care poate nu s-au gândit până acum. Cum vezi tu industria asta fitness-ului și turnura pe care a luat-o de când cu era COVID? Digitalizarea, tehnologizarea, realitatea virtuală în care trăim, dacă mai există cale de întoarce la ce a fost înainte? Stai, cum? Ai zis de, da, de industrializarea... Da, toată proiectarea asta pe care a deformat-o, să zic așa, COVID-ul, cum vezi, ne vom întoarce la ce a fost înainte sau va fi cumva schimbat tot ansamblul ăsta al antrenamentelor? Cum ți-am zis mai devreme, a fost văzut către online, o parte în pandemie va rămâne sau se va mixa cumva? Da, dificil. Cred că pandemia de COVID ne-a afectat pe toți, într-o formă sau alta, și încă se pare că nu vrea să se termine, nu vrea să mai plece de pe lumea asta. Se anunță valuri din nou, valuri noi de tulpine. Da, și din păcate, nu știu, viața așa cum o știam noi nu cred că va reveni prea curând, dar aș zice că portițe există. Adică poate că, ok, nu va mai fi 100% libertate cum era înainte, dar nu cred că va mai fi nici 100% izolare cum a fost în lockdown. Într-o combinație de online fizic, poate că lucrurile vor merge într-o direcție plăcută. Ok, cam astea au fost întrebările. Ok, mulțumesc! Mulțumim, Anca, și sperăm să ne auzim pe viitor la mai multe proiecte cu Muscle Maker, unde să îmbinăm stilul de viață sănătos cu buna dispoziție. Și eu sper. Bine, mulțumim!